Știi unde mergem acum? Da, mami, mergem să cumpărăm PlayStation, nu? Ce PlayStation, handicapatule? Mergem la bunica. N-ai fost la bunica de 2 luni. Mami, nu vreau la bunică. Pune o piesă, da? Să ascultăm, avem o oră de mers. Bine, mami, hai că pune acum. Alo, cine ești? Ține două de... Vasile, te iubesc! Mamă, ce tare e piesa asta! Ah, Vasile! Alo, alo, cine ești? Vasile, pui, mami! Ce tare! Ah. Vasile, de ce ai oprit muzica? Mami, am oprit muzica pentru că vreau să joc și eu pe telefon. Vrei să joci și tu pe telefon? Hai, joacă-te! Mersi. Vasile, fii atent că nu prea am baterii la telefon și avem o oră de mers. Mami, știu, mai ai 40%. Vasile, dacă termin cu bateria asta, o să te ia mama dracu.